Bun venit pe canalul Curtea de Literatură. Caii de stepă, din volumul Monografie Marină. Dansul nebun al cailor de stepă, sălbăticiuni de libertate nesătule, se scaldă doar în mare, peste apă, în dangăt de copite și de turle. Cu părul lung, fecioare despletite, se bucură în nechezaturi infantile. Ei zboară către alte infinite, de mare și de cer, într-o oștire. Se amestecă cu marea până ce devine albă. Aleargă duși de vânt cu frâiele înspumate, de gât au atârnate clopote în salbă, vestind pământului că-i zi sau poate noapte.